te trage maică, te trage? A? Lector, n-ați auzit expresia asta. Frica românului de curent. Vă rog frumos, închide și dumneavoastră geamul. Nu vă supărați. Vă trage curentul. Din cauza fricii de exterior, omul a început să izoleze din ce în ce mai mult. Își pune geamuri de nedeschis și aparate de neoprit. Tuturor le e frică de curent. Vă avertizez. Astăzi, la emisiunea Marfă, curentul dăunează grav sănătății. O fi marfă? Oare dacă te trage curentul, poți ajunge la spital? Mergem la spital ca să aflăm treaba asta. Stăm de vorbă cu profesor dr. Adrian Străinu Cercel, director general al Spitalului Matel Balș, să aflăm cât de justificată este teama românului de curent. Bună ziua! Românul recunoaște de cauze de bolnăvire trei cauze mari, și anume satul în curent, că a mâncat ceva ce nu i-a plinit și respectiv că a ieșit afară cu păr ud pentru că s-a spălat pe cap. Evident că în toată această înșiruire a acestor trei cauze există o componentă de adevăr, un sâmbure de adevăr, dar există și foarte multe exagerare. Ca să mă refer strict la curent, aș putea spune că acest curent este dăunător sau poate fi dăunător în două situații. Una este reprezentată de aerul condiționat, care dacă îți bate în ceapă, evident că o să închirozezi și o să spui că statul în curent ți-a făcut rău. Și cei care suferă în special de boli reumatismale și stau în aer condiționat pot să aibă o problemă destul de importantă. Și o a doua problemă este când există un curent real între două geamuri deschise care poate să vehiculeze o serie de agenți infecțioși, cum ar fi virusuri. Și acum vine toamna, apar virozele de sezon. Deci dacă sunt geamurile deschise, mă duc așa mai în spate, mai să nu am discuții cu, mă feresc de discuții cu călători. De fapt, curentul e un fel de vânt care se creează când unul sau două sau multe geamuri sunt deschise. Și nici nu, dacă se trântești geamul, ți-a înfundat nasul, e clar, da, lua curentul și nu mai ai nicio scăpare. Există curent și în cameră? Există curent și în cameră, pentru că atmosfera se mișcă continuu. Asta înseamnă că eu, dacă vreau să zbor cu parapanta în cameră, pot? Ei, nu cred că puteți în cameră, trebuie neapărat să ieșiți afară, pentru că aveți nevoie de curenți ascendent suficient de puternici ca să vă țină în aer și asta se întâmplă în zilele de vară, de exemplu, când se încinge solul și aerul din preajma lui se ridică, sunt mișcări convective. În cameră nu puteți să obțineți aceste condiții, puteți cel mult să faceți un fulg să zboare. Păi și dacă eu îmi pun niște calorifere la nivelul solului, se formează un curent de aer cald, da, care se ridică. Ideea, da, da. Însă nu puteți să ridicați mai mult decât un fulg, cum am spus. Există un curent care să te tragă de adevăratele? Deci trebuie să fie un curent foarte puternic și asta s-ar putea de dacă vine o tornadă. John Charles este un american, un amic, a venit în România ca turist și a stat câteva săptămâni pe aici. El nu învață prea bine limbi străine, dar este un cuvânt românesc pe care l-a învățat foarte repede, l-a repetat repede și i-a prins și sensul destul de repede. Curent. Ați avut aici în magazin vreun client care a venit și a zis: luați-vă aparatul, mă doare capul, nu-l mai iau. Nu, nu s-a întâmplat niciodată și surprinzător. Nu vreau să dau idei tâmpite, dar dacă vine unul și se vă dau în judecată că m-a tras curentul, ce se întâmplă? Nu știu dacă va putea face dovada clară că din cauza acestui aparat l-a tras curentul. Poate din cauza faptului că, eu știu, a mers cu geamul deschis la mașină sau... Mie îmi place curent puternic, nu-mi place, da, cu ele închis așa mor. Deci nu vă deranjează deloc? Niciodată, nu. Mergeam cu capul afară până în stație. Bine, mulțumesc mult de tot. Dumneavoastră aveți probleme cu curentul, să rog una. Nu, bună ziua. Nu? Nu. Asta înseamnă că mai mult tineri au probleme. Fricile nejustificate ne urmăresc pretutinde. Poate că după emisiunea de azi nu o să vă mai fie frică de curent și nu o să vă mai repeziți din reflex să închideți vreun geam deschis. Oricum, o să auzim în continuare oameni care spun: m-a tras curentul sau am dormit în curent și am răcit.
Eu vă doresc să nu vă tragă curentul. Cel puțin până la următoarea emisiune marfă. No, no, no.